Intitulată Flashmob 2016, acțiunea a fost organizată de către Federația Română de Scrimă în 11 orașe din țară, cu scopul de a promova sportul la care România a câștigat recent un aur olimpic. Micii scrimeri clujeni au încântat publicul prin abilitatea lor de a mânui floreta și vor să ajungă departe, la fel ca Ana Maria Popescu sau Simona German. Fac scrimă de 4 ani și îmi place mult. Cine e scrimerul tău preferat? Simona German. Ai vrea să fii tu un mare campion la Olimpiadă? Da. Aș fi foarte bucuros dacă aș ajunge acolo. Deși România este un etalon al scrimei la nivel mondial, puțin copii se îndreaptă spre această disciplină. Problema ar fi lipsa centrelor de pregătire, precum și alegerea altor sporturi de echipă mai populare. Dacă, de exemplu, noi nu aici am face această demonstrație, am face-o la Turda sau la Câmpia Turzii sau să mă refer numai la orașele apropiate de noi și acolo ar trebui să mărim numărul centrelor. Acțiunea Flashmob s-a aflat la cea de-a treia ediție.